Lidl pregătește surprizele din cooking show-ul tău preferat. Bucătăria chimie și alchimie, într-un mod oarecare. Pentru mine gătit înseamnă tot viața mea. Petrec mai mult timp în bucătărie ca acasă. Îmi place foarte mult să gătesc. Dacă n-aș iubi asta, n-ar face. A cui a fost ideea să vii aici? Soția mea mă susține în tot ceea ce fac eu. Asta e dragoste, cred eu, nu? Și voi împreună de câți ani sunteți? De la 18 ani? E și ea moldoveancă, ea studia arhitectură și a renunțat la școală pentru mine. Înseamnă că soția ta crede foarte mult în tine. Olguța crede mai mult în mine ca eu însuși în mine. Soția mea are grijă de familie, de copii. Suntem o familie foarte puternică. Pentru mine familia înseamnă al doilea job. Cândva, la Olguța am răspuns, niciodată să nu mă pui să aleg între tine și bucătărie. De câți ani lucrezi tu în bucătărie? Wow, de la 15 ani. Am plecat în 2003 în Italia, împreună cu părinții mei, pentru o viață mai bună. Eu am plecat la vârsta de 14 ani, la care trebuia să-mi aleg o profesie. Într-o zi priveam televizorul și am văzut un bucătar cum a făcut un dish care mi-a plăcut, care pentru mine era ceva wow. Și a spus-o maică-mea că asta vreau să fac. Tatăl meu, de la început, nu prea a fost de acord, deoarece a fost crescut într-o epocă unde toți se uitau la doctori, la avocați, ca la Dumnezeu, bucătarul, cine era? Nu era nimeni. Însă, la ziua de azi, cred că e mândru ceea ce fac. Am făcut școală de bucătar celebră, pentru mine celebră, da, în Italia. Între timp, lucram. Seara plecam și la muncă și învățam. Primii ani, în restaurant, am curățat spanac, cartofi, morcov. După care, încet, încet, cu stăruința, m-am ridicat până la ajutor de șef bucătar. Eu cred că bucătăria ar trebui să fie și emoții. Când plecam la țară, la bunei, din păcate nu mai am, mirosul ăla de lemn ars, da? Când faci foc în sobă, cam asta vreau să redau în țelena fumată. Am optat pentru un ou poșă, cu un pireu din țelena fumat și un sos de camembert și spanac în sos de stridii. Toți bucătarii mei au fost împotriva rețetei de astăzi, deoarece a spus Alex, chiar pleci cu un ou, dar cred că și un ou se poate găti foarte gustos. Gastronomie de a abina gusturile și ce vreau să fac eu. Sunt de părerea că cu ton și caviar toți pot găti. Mai greu să gătești cu un produs sărac, să faci o farfurie gustoasă. Mie îmi place să gătesc cu mai multe arome, dar bucătăria trebuie să fie ceva interesant. Nici că cum ceva... Fiecare mamă, acasă, gătește gustos, dar nu face gastronomie. Gastronomie e altceva. Gastronomie e când eu reușesc într-un dish să pun mai multe texturi, mai multe gusturi. Acru, dulce, amar, o notă de afumat. Eu cred că mă apropii mai mult de stilul șef Dumitrescu și, de ce nu, sper să ne merg să el în echipă. Sunt perfecționist. De asta și mulți nu prea mai iubesc în Moldova, deoarece spun că în bucătărie este un regim de-a lui Stalin. Da, sunt Stalin în bucătărie. Sunt așa cum alți șefi s-au comportat cu mine, adică sever, deoarece e fața mea, e fața restaurantului. Uite așa, mai stai și limpi. Nu știu câte cuțit o să iau. Vreau să fac un dish gustos. Atât. Și sper șefii să mă înțeleagă. Smell like fish, but tastes like chicken. Nu cred că avem pește. Nu mirosea nimic. Nu m-am uitat, știu doar că e farfuria adâncă pentru că e farfuria mai înaltă, dar jur că n-am văzut nimic și nici nu mirosea nimic. Pastiv. Hai, pastiv să fie. Hei, ia uite, bă. Bă, o farfurie într-adevăr drăguță. Vegetariană. Nu, cred că ăsta e dita mai ou. Păi da, mă, și ce, dacă e ou, înseamnă că nu-i vegetarian. Păi e ori lacto... E ou, mă. Păi și care e problema? Ovo vegetarian. Ia, uite cum se sparge ouul ăsta, băi. Farfurie curată, elegant. Da. Într-adevăr. Aici are puțin ulei. Ou gătit corect. Are un ou făcut în panco, în panco. Prăjit așa. Puțin spanac. Un pic spanac, da. Păi salată de vinete? Nu. Deci are gust și de vinete, fii atent. De unde recunosc eu gustul ăsta? Dacă eu, prin farfuria mea, am reușit să-i aduc la ceva amintiri din copilărie, la bunica, e ok. Bă, recunosc gustul ăsta, bă, de undeva, dar nu știu de unde.
E vechi, din copilărie, îl știu. Aveam... La ce, mă? Până în 9 ani, jur. La ce, mă, te referi? La ce? Piureul ăsta. Bă, ce naiba e? Nu e, mă, păstrânac. Nu e, mă, păstrânac, nu e nici nap. E altceva. Pe gulie, nici atât? Deci dacă zic ce gust mi se pare că are... Zi. Voi mai știți când vă făceau bunicile voastre mâncare de cartofi cu prune? N-am mâncat în viața mea. Mâncare de prune afumate... Cartofi? Bravo, bravo, bravo. Mamă, cât mister aici. E un alt fel de starter. Clar, se vede că e bucătar, după cum a lucrat. Neapărat franțuzesc, dar e posibil să vină din Anglia. Sau de la Cluj. Mie îmi place foarte drăguță toată combinația asta. Jur. Bună. Salut. Salut. Cum te numești? Alexandru, comerzant. 31 Alexandru. De ani, bucătar. 38 de ani, bucătar. 31. 31? 31. Ok, de unde vii? Moldova, Chișinău. Chișinău? Emoționată. Wow, wow. Lucrezi pe undeva, pe afară? Lucrez în țară, de 3 ani de zile m-am întors, după 14 ani de Italia. Voi l-ai învățat meserie? Da, am făcut școală 3 ani. În Italia? Școala profesională de bucătar, da. Și unde ai lucrat în Italia? Of, un pic peste tot. Umbria, Toscana, un pic de Lazio, Lombardia mai mult. Mâncare italienească, clasică, trattorie sau ceva mai... Un pic de toate. Și ai... un pic de stele Michelin. Un pic de stele Michelin? Da, cu Enrico Recanati. Am lucrat, am avut onoarea să lucrez cu el în Marche, restaurant Andreina, ăsta Michelin. Și acum unde lucrezi? În Chișinău, restaurantul mi-i piace. Ești șeful bucătar? Da. De cât timp? 3 ani. Ești mușcă, buză. De ce te-ai întors acum? Vreau să fac ceva interesant acasă. Și ești mulțumit? Ești fericit și poți să faci asta? Sau? Încerc. Din păcate, majoritatea nu înțeleg ceea ce facem, deoarece noi suntem obișnuiți cu porțiuni mai mari, gusturi nu chiar așa de delicate. Bine ai revenit acasă. Care este cel mai vândut preparat din restaurantul tău? Pieptul de rază, în sos de vin roșu. La tine restaurant se fac sushi? Nu, categoric. Noi suntem un concept de restaurant un pic diferit. Facem o bucătărie corectă, dar să spunem așa. Deci facem o carbonară cum trebuie să fie. Și în afară de asta, stai în picioare. Stau. Ce anume mai faci diferit? Fac o bucătărie clasică, tradițională, cum ar trebui să fie. Deoarece părerea mea este o impresie greșită de bucătărie italiană în afara Italiei. Faci cumva și bucătărie fine dining? Facem și un pic, facem cine gastronomice, îmi place să le numesc așa. Zim și mie ce avem în farfurie asta. Piureu din țelen afumat. Cum afumat? Am uscat un pic cimbru în cuptor. Cimbru? Da. Cimbru, okay. L-am pus, am tăiat țelina, am pus într-așa și tigaie, am dat foc, am acoperit un pic și după aia am folosit un pic de sare afumat. Țelina crudă sau...? Crudă, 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 crudă. După care ai pus-o la fiert? La copt. Un pic am prăjit în tigaie cu un cățel de usturoi, da. Un pic de ulei, unt, am prăjit un pic, după aia am adăugat un pic de lapte și frișcă. Sare, piper, atât. Avem un sos din camembert și un spanac în sos de stridii. Deci sosul de stridii trebuie să fie în spanac? El este în spanac, numai că e puțin. Ideea a fost de a nu a veni cu un pește sau cu o bucată de carne. S-a părut prea banal, prea simplu. Am vrut să fac ceva diferit. Vorbești frumos despre bucătărie. Se simte cumva că ai experiență. Gândești altfel bucătăria, ce bine. Doar că acum, după ce te-am cunoscut, farfuria ta nu ajunge la așteptările tale. Tu te așteptai la altceva din farfuria asta. Te așteptai la mai mult. Ai înțeles ce a zis? Accept tot și critică, adică... Florin vrea să-ți spună că ai povestit-o mai frumos decât ai prezentat-o. Înțelegi? Sosul de stridii din spanac nu se simte absolut deloc. Unul la mână, doi la mână. Sosul celălalt de brânză este foarte sus, nu prea ajungi pe la el. Ce se simte foarte tare este gustul ăsta de afumat, subtil, ciudat și dulceața oului. Asta e toată farfuria. Da. Ești în 2019, ceea ce e bine. Sunt convins că știi tehnici care ai putea să surprinzi și cred că poți mult mai mult de atât. Alexandru, dacă ar fi să mergi mai departe, din ce echipă ți-ai dori să faci parte? Florin Mitrescu. Alexandru, eu am fost în țara voastră. Știu. Și exact cum a spus Dumitrescu, tu ești în 2019, mulți de acolo nu sunt.
cred că defectul meu cel mai mare sau pregiul cel mai mare, că nu mă simt gata niciodată. Adică mereu caut să învăț, mereu caut să... Pam. Dacă ai abonament la Antena Play, ai ingredientul perfect pentru o zi perfectă. Fii gata să vezi emisiunile tale preferate în ediții integrale, oriunde și oricând pe Antena Play.